Salut toată lumea, eu sunt Alin și bine v-am găsit la un nou vlog. În acest vlog vreau să vă spun că nu o să mai dau quit la YouTube. Da, pentru că, se vede că mai mult sau mai puțin dintre nu vor să dau quit, să mă las YouTube. Da, și se pare că chiar vă place, dar totuși am un comentariu de la Chatrex, nu știu cum se pronunță. Dai degeaba quit, activitatea asta e la 100 și ceva de abonați. LOL, dai quit degeaba. Frate, cum să te explic eu ție? 1 la 80 de abonați care filmează și pe Android face peste 20 de like-uri și face și comentarii. Eu în pula mea am decât 125 de abonați, da? Să gândim logic, am 125 de abonați, fac maxim 3 like-uri la un videoclip care stau să mă chinui să le editez, să-l randez. De filmat, filmez, că de filmat știe toată lumea să filmeze, dar mă chinui să editez și să randez. Pentru că necesită memorie. Orice videoclip necesită memorie la telefon. Dacă n-ai memorie în telefon sau în tabletă, ești praf, pentru că dacă n-ai memorie nu poți filma, nu poți face nimic fără memorie. Adică acum mi-am mai liberat 3 giga, încă 3 giga am mai făcut eu rost telefonul ăsta, ca să pot să filmez. Și deci abia 3 like-uri fac. La 125 de abonați abia 3 like-uri. Eu mă mic unde fac și vizualizări atât de multe, știți? La comentarii puține. Și primesc comentarii numai de la prieteni mei care, prietenii de pe YouTube, nu aia și de la școală sau de la viața mea socială. Da, și sper să, dacă continui cu YouTube-ul, sper să fac în vara asta, când se termină vara, să fac 200 de abonați, dar această misiune o să fie cam imposibilă, pentru că deci am telefon bun, filmez bine, doar calitatea audio este puțin praf, pentru că n-am căști, mi s-au stricat căștile. Cum e posibil să mi se strice o cască? Dintr-o cască s-a stricat încă și cealaltă. Da, hai să fim serios. Că mi-a zis cineva că dacă bag casca în telefon și dacă are și microfon, o să se audă perfect. Doar că la mine cel puțin ori este specific de la Samsung, ori este un bug ceva. Când vreau să filmez și să vorbesc cu cineva în același timp, să apară și el să facă un confo, la microfonul ocupat, ca de obicei. Dacă eu filmez așa, singur, fără confo, și dau sonorul la joc, să meargă și mai vorbesc și eu, sonorul la joc o să se audă mai tare decât vorbesc eu. Și atunci trebuie să vorbesc peste videoclip, adică să vorbesc separat, nu știu cum să vă explic, după aceea să pun ce am vorbit eu peste videoclip și o să fie mult mai greu de editat. O să fie mai greu și decât să mă complic mai bine fără sonor la joc, și asta e. Da, se pare că am făcut o prostie. Am schimbat numele canalului. De la Alin Vlogging and Gaming am pus Alin. Ceea ce mă miră pe mine că am făcut un an de YouTube, bine 2, dar primul an nu se pune pentru că am filmat pe PC și PC-ul meu fiind de căcat, filmează numai în lag, normal că filmează mai prost decât sunt eu. Pe YouTube, adică mă refer. Și tot mă mir că am făcut 15.374 de vizionări am făcut în tot acest an de YouTube. Adică eu și pagina de Facebook am făcut-o ca să comunic mai mult cu voi. Eu vă dau și numărul meu de telefon și Skype-ul ca să comunic mai mult cu voi. Să vă cunosc eu așa în fiecare în parte, să-mi știu și eu abonații ce fac. Pentru că m-a găsit cineva, un abonat, mi-a găsit profilul meu de Facebook, nu pagina, profilul de Facebook, nu știu cum dracu l-a găsit, dar băiatul are 10 ani. Și zic că e abonat la mine de 2 ani, de când am apucat de YouTube. Nu vreau să mai trăiesc vremurile alea, deloc. Și în prima zi am vorbit, pacaraca, intrăm pe un nebulos, ca chestii de-astea, dar el mă suna într-una, deci am zis să fiu băiat bun, să fiu cu obraz și să lasă și să vorbesc cu el cât așa cât pot. Că eu ziceam, deci mie mi descărca și bateria în același timp când vorbeam cu el. Și bateria descărcată îl pun la încărcat și eu ceva gen
Lasă-mă și pune să pun telefonul la încărcat, că nu o să mai facă acolo cel puțin 5% baterie, te sună înapoi. Nu. Nu, ceva e n-a făcut ăsta. Nu, mă păcălești tu pe mine, de fapt ai baterie, dar vrei să faci și altceva, nu vrei să vorbești cu mine. Are 10 ani. Are 10 ani copilul. Ce dracu să mai vreau de la el, îmi pare rău. Dar, ci că abonat la mine de când am început YouTube-ul. Da, mai bun și... Dar pentru următorul vlog vreau să facem la acest vlog 10 like-uri și 5 comenturi. Dacă facem aceste două chestii, o să apară un nou vlog și poate un alt episod de gaming. Dar până atunci, eu Salin și noi sigur o să ne revedem data viitoare.